Cum se simte? Suspensia, accelerația, cum schimbă? Nu te înțelegi pe ea. A pornit! Dăm pe liber. O dăm pe liber, dar nu prea iese pe liber. Ah, hai că a ieșit pe liber. Bă, suntem aici la test ride, la Funny Motors, să ne dăm cu MV Agusta și avem cel mai șmecher rider aici. Cel mai șmecher rider, a.k.a. Sebica. Avem pe Andrei de se urcă pe 1000, slow by slow, care începe cu la 4 cu 800-le, cu dragster. Pe dragster rămasă, nu? Bă, dacă se întoarce o video. Trebuie să ne spui exact cum a fost, da? Bă, bă. Avem și pe Clau aici, ia o să încerci o bicicletă acolo mai în spate. Întorc băieții cu primul test ride, pleacă Andrei acum, după care o să fiu eu. Flow și după aia eu. Cum a fost o video? Ce zici despre ea? Cum e dată? Simte că are mult electronică, stai... Race era mai rapid, nu? Ia, mamă. Race sau sport? Ha? Are race și sport, care e mai... Race? Nu, pe race era, da. Deci oricum stai mult, când accelerezi mai mult nu mai e. Păi trag și codrul, trebuie să scoți. Brutale 1000 RS. Cum se simte? Suspensia, accelerația, cum schimbă? Nu e mult de ambalaj. Motorul îmi place mult. Simte că e mult mai fain, nou fain. Față de aia mea. Are pistonul antivoblaj de la Olinț? Este dragster cu care o să fac eu și le brutale care fie flow. Bă, ai grijă aici. Ciao. Mamă, ce bagă. Ce fain are dragstorul aici în Dejun. Poco tempo che arriva a fare curve e che le volte basilari, dico, ho dato l'attenzione con il rosso, una volta che la moto parte, tenendolo premuto, entriamo nella check status la batteria. Una volta che lampeggiano, le selezioniamo per un solo click, le facciamo. Fine, ia zic. Nu te înțelegi pe ea. Hă? Nu te înțelegi pe ea. De ce? Deci, bă, mai ies din curbă cu al meu, îi dau full gaz până prinde el. Simt, știi, și după aia închid. Dar de obicei dau full gaz. Dau full gaz în a treia, s-a ridicat pe roată. Bă, ești bun? Vine pe roată, a treia. Are un sunet spectaculos. Eu le se dice 30. Deci dă un feeling mișto tare. Are un feeling deosebit. Nu prea am încredere că am început cu astea. Dar hai restul a fost... Da, oricum, am mai spus până jos, am dus pe până jos. Are lag, are mult lag. Asta nu-mi place. Mult electronic. Mult electronic. Și ai văzut când accelerezi, că tu ai provat-o. Ai văzut când accelerezi și după aia pleacă. Dacă îi dai brusc, durează până o ia. Nu sunt ca noastre, știi, că dai... Dar e o bestie. Și mai era ceva. A, și un off. Are mult un off. Ai văzut? Ai văzut cât un off are? Bă, da, sunet de Formula 1. Bă, fratele. Faina asta rău cum e făcută, jur. Jurantele astea spițate, tare rău de tot. Aici cu ambreiajul, cu ăsta de sticlă, tare rău de tot. Ca la Ducati. Dar ăsta de spițe sunt... Edward. Eu sau nu? Ora, Edward. Ok. Acum sunt eu la plimbare. Hai să vedem despre ce e vorba aici. A pornit! Am înțeles, da. Da, vezi că are probleme la cap, e greu de găsit. Hai că a intrat. Hai să vedem, tată, ne dăm cu dragster 800. Hai să vedem despre ce e vorba. Lăsăm viziera jos și ne facem test ride-ul, fraților. Doar că la asta văd că intră cam greu întâia, da? Never mind. Și nu știu de motorul ăsta câți cai are, ha? O să mă uit pe net ca să vă spun exact. În orice caz, avem un motor de 800. Mamă, dar cum ieșeau asta să mor eu, e tare rău de tot.
În orice caz, avem aici un full ABS. Stăm liniștiți. Ambreiajul hidraulic își face treaba bine, bă. Doar că nu-mi place cum se aude motorul. Sincer, nu știu. Răpăne așa. Wow! Frânare bestie! Ce ai făcut, boss? Vrei să tragi pe roșu? Nici nu e linie de tramvai aici. Nu, nu. Dăm pe liber. O dăm pe liber, dar nu prea iese pe liber. Ah, hai că a ieșit pe liber. E bine, dacă am apucat direct motorul cu probleme. În orice caz, ca și opțiuni pe motorul ăsta, avem pompe de frână ambreiaj Nissin, pentru că avem ambreiajul hidraulic. Avem frânele pe față Brembo, spate Brembo, suspensie Marzocchi față, spatele nu știu exact ce e. La frânarea pe față se vede că e Brembo, fraților. Pe lângă asta, accelerația este electronică. Nu este pe fir. Și unghiul e destul de bun. Nu încerc să vă spun problemele motocicletei, ci pur și simplu încerc să înțeleg cum se comportă. Atât, atât. La motocicleta asta îmi plac foarte mult jantele, că sunt spițate. Și uite-mă la test ride cu MV Agusta Dragster 800-le. RR. În traficul din Firenze, cu o căldură de 34 de grade. 38? Mor! Sunt 38 de grade afară. N-am mai făcut de mult un test ride la Fanny. Ultimul care am vrut să-l fac a fost la Kawasaki, la ZH2. N-a reușit pentru că ploua. Acum uite-mă pe MV Agusta. No, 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 că eu trebuie să trec cu ei în grop. Te băgași tu scuterul cu... Hop, hop. Oh. Suspensiile sunt bune, frate, da, atât de rigide sunt și cu șaua asta blană sub fund. Frâna de motor, puțin ciudată, pentru că ieși în frână de motor, lași în frână de motor motocicleta și la un moment dat se deconectează frâna de motor, face... Se decuplează, nu știu cum să explic. Sunt singur în tricou! Toți sunt echipați. Eu trebuia să fac cu asta, nu prima, a doua din față, cu o miele, dar nu a mai fost loc. A fost o nebunie cu locurile. De exemplu, e decât o motocicletă și s-au programat la ora 4, când eu mă dau acum, 5. Traction controlul avem la 4. Suntem pe mapa race, deci căldura de la motor mă sparge la picioare. Cred că totuși telescopul ăsta antivovlaș care l-are din fabrică ar trebui să fie mai întărit. Bineînțeles că doar eu puteam să apuc o mașină în față. Cât de aproape s-a băgat ăsta. De multe ori îmi face așa, poc, poc, fața. S-a ridicat pe roată. Ai văzut când accelerezi? Știi că dai, va, va. Trebuie să ridic așa, roata. Și tic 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 pum, arunca jos. Bun, bun. Sunet de Formula 1.